Bun, salutare toată lumea, bine v-am găsit la un nou episod. Haideți să jucăm Dream Live Soccer pentru că n-am mai jucat de 2 zile. Vreau să fac un episod din 2 în 2 zile. Avem și cu Brainsley. Am folosit și puțin hack-ul. Nu aveam ce face. În ordine începe meciul prin Messi. Neymar trage. Nu reușește. N-a putut să marcheze Neymar. Acum, gol scrie. Cine scrie? Cuca. E greu să-l pronunț, că e C lângă C. Și conducem cu 1-0. Încă din minutul 5. Tare. O să mai fac episoade, fac și cu draft, dar nu joc, aș vrea eu să joc. Că n-aș putea, nu se găsește pentru dispozitive de asta. Telefon și acum este Messi! Gol! Lionel Messi cu execuție fabuloasă, foarte bună cursa lui Lionel Messi. 2-0, minutul 13. Tare. Oh, nu e upside aici, ce? Și acum Ronaldo. Gol Ronaldo. În ordine. Conducem cu 3 goluri la avans. La pauză cred că va avea o grămadă de avantaj. Vom avea. Nu să știu niciodată, poate o fi egalat. Aici e upside la Messi. Cred. Nu. Messi pasează pentru Ronaldo. Gol Ronaldo face dubla. În sfârșit, în minutul 21. N-a mai făcut de mult o dublă cu Ronaldo. Neymar. Incredibil Neymar trage și e lovitură de la 11 metri. Va executa Coutris. Cred că mă risc, dar în fine. Și acum Coutris, gol! Courtois. E portarul Chelsea. Dacă vreți să știți numărul lui, este 100. E foarte bun. Atunci n-am avut timp de Gea atunci. Acum ce să mai cumpăr? Și iarăși 11 metri. Iarăși tot portarul nostru. Să vedeți că iarăși dă gol. Da, apasă partea asta. Cum știu gol. E, gol! Și de data asta face dubla. Bravo! Îți mulțumită portarul meu. Așa cum e el. Și 3-6-0. Oh, scuzați, pauza. De ce mă sună în timpul ăsta cineva? Cine mă sună? Am probleme și eu. Messi. Pentru Ronaldo se întoarce. Și gol. Hat-trick. N-am mai făcut și eu cu Ronaldo hat-trick. Dacă vă place, nu uitați să lăsați un like și subscribe. M-ar ajuta extrem de mult. Da. Ar fi ceva frumos și Neymar înscrie. Este foarte bine. Messi. Pentru Ronaldo! 9-0! Reușim și noi și este pauză. Mamă, câte goluri! 9 goluri înscriem. 9 goluri într-o singură repriță. Cred că facem 10. 10 goluri în meciul ăsta. Vă promit. Dacă nu... Și 8 like-uri. 8 like-uri aș fi cel mai mulțumit. Fac episod și subscribe, evident. Fac episod cu ce doriți. Nu-mi pasă ce. Cu împușcături, cu orice. Și acum este Messi.
în ordine am scris și Messi este foarte bine pentru noi. Mă bucură și pe mine. Aș vrea totuși să-l iau și pe De Gea. Mai jucător de vânzare. Înainte să începem următorul meci. Ronaldo, ce periculos e. Ronaldo. Dacă se aude ceva pe fundal, este familia mea care vorbește tare și chiar nu-mi place. Știți și voi cum e și stopsa la Neymar. Uitați, priviți eu. Lopsa e foarte, foarte clar. Da. Suarezito. Îi voi antrena și pe ei. Îi voi antrena. Și Ronaldo. 11-0. Neymar. Ăsta Ronaldo. Am mers cu Neymar. Că pe Neymar l-am și pe squadul meu. Că mai am FIFA 17 pe altceva. Și în ordine Neymar. L-am și eu pe Neymar și în fiecare zi joc și s-a obișnuit cu Neymar. Și nu l-am punutat, chiar l-am cumpărat, m-a costat foarte, foarte mult. M-a costat. A meritat foarte mult banii. El marchează meci de meci. Am jucat și cu... Mi-a picat o dată cu X-Breaker. Asta e chiar ciudat. Dar atunci nu filma. Nu filma și este gol Suarez. Foarte frumos golul. Priviți, mingea este luată. O centrare foarte bună și uruguaianul reușește să înscrie. Minutul 77. Nu mai mult. Până minutul 77. Nu, până terminăm. În ordine. Facem dacă meciul ăsta și atât am probleme. Cu telefonul mi se răscarcă. De aceea eu aș mai filma un sfert de oră. Și acum, Cuca, accelerează Cuca mai departe. Haide bă, nu se poate. Nu cred, nu-și crede. Ce să la protest? Suarez, acum Suarez poate face 14-0 și face uruguaianul Luis Suarez și minutul 90. Nicio speranță pentru echipa adversă și câștiga meciul. Man of the match, Ronaldo. Da, în ordine, dar face și portarul meu dublă. 26 bănuțe este destul de bun. Bun, și sper că v-a plăcut acest episod. Nu uitați like-ul. Aș vrea și eu 8-10 like-uri, subscribe 10 la fel. Și fac cu ce vreți dumneavoastră sau voi. Și la revedere, toate cele bune. Pa, pa!